unde plecăm în vacanță în acest an? În acest an este clar, tendințele se mențin pentru marea masă să meargă spre city break-uri, să meargă spre orașele principale ale Europei, fie că vorbim de Paris, Barcelona, Londra, pentru că este foarte accesibilă, Roma, pentru că este foarte ieftină, cu toată Italia, cu Milano, cu Bologna sau Veneția. Fie că acum, dacă vorbim de sejururi, atunci discutăm despre Turcia, discutăm despre Grecia sau mai nou Madeira, Portugalia, care este accesibilă la un preț bun. La fel discutăm despre Tenerife, care este o destinație foarte bună, iar un anumit segment a început deja să se îndrepte către destinații exotice. Thailanda este o destinație extraordinară care accesibilă tot anul, este cald, este frumos și constanțenii iubesc aceste destinații calde către care merg. De asemenea, am început să avem solicitări din ce în ce mai mari pentru circuite diferite, de genul Australia sau Japonia, ori să meargă să viziteze Canada, mai nou pentru că nu mai e nevoie de viză. Toată lumea pleacă din țară sau mai mergem și pe undeva prin România? Ce ne mai place în România? În România, să știți că ne place peste tot. Din Bucovina până la Oradea, de la Băile Herculane, sau din Maramureș până la Clisura Dunării, constanțenii se plimbă peste tot și este important în acesta pentru că o parte din ei iau tichete de vacanță, atunci vin în agenția de turism pentru a-și optimiza vacanța. De ce? Pentru că nu se duc să stea 7 zile într-un singur hotel și se duc și iau 3 zile, 2, 3 zile și apoi își fac astfel un pachet de vacanță optimizat complet și se întorc înapoi la muncă odihniți și cu chef de muncă. Personal, unde mergeți în vacanță la anul acesta? Anul acesta, personal, s-ar putea să plec în Japonia în vacanță și am avut deja 2-3 deplasări. N-avem ce face, știți cum e atunci când ești cu butoiul de miere alături, te mai linși pe degete câteodată și nu te poți abține să nu fugi până în Grecia sau până în Italia câte 2-3 zile.